Bună ziua! Astăzi vreau să vă prezint cum se face o lumânare care schimbă culoarea. Voi face două lumânări și înainte să încep o să vă arăt cum măsor ceara. Pentru fiecare pahar de lumânare am nevoie de două pahare de ceară. Voi pune două pahare de ceară pe care le voi topi. Ceara are aproximativ 200 de grame. Voi topi ceara, după care revin cu mai multe informații. Ceara s-a topit. Uitați cum arată. Ceara are 180 de grade. Iar acum voi turna uleiul esențial. Uleiul esențial îl turnăm la 180 de grade ca să-și poată păstra calitățile mult mai bine. Folosesc un ulei esențial floral, pe care l-am cumpărat de la un distribuitor de uleiuri esențiale. Amestec. La etapă este să las ceara să scadă la temperatura de 130 de grade. De ce o las să scadă la 130 de grade? Ca în momentul în care o torn în pahare să se solidifice uniform. Așteptăm, amestec și lasă să răcească, prinde câte 2-3 minute, după aceea o să fie ok. Revin imediat ce se răcește ceara. Temperatura a ajuns la 130 de grade. Acum încep să o torn în pahar, dar înainte să o torn o să vă arăt cum fac ca să o fac în două culori. Am ales un tub de hârtie pe care îl pun în mijloc și voi turna în prima etapă ceara pe lângă tub. O să țin tubul și o să torn pe lângă tub. Atât. Las ceara să se solidifice. Perfect. Atât las. O altă metodă ar fi să folosesc un marker, pentru că fac două. O să vedem cum iese. Le las să se solidifice, după aceea vin și o să vă arăt cum fac ca să fie în interior alte culoare. Bună ziua, am revenit. Așa arată după 2 ore. Ce voi face acum? Voi scoate mijlocul. Ați văzut că este foarte ușor. Scot prima dată asta. O să văd că pot de bine. A ieșit. Și încerc să o scot și pe cel de lemn. Ok. Așa cum vedeți, am aici două găuri. În cele două găuri, primul lucru ce fac este să pun fitilul. Aici am reîncălzit ceara care a rămas și voi pune cele două fitile. În mijloc. Și în celălalt. În mijloc. Acum, într-un pahar, o să torn un pic de ceară caldă. Să fie suficientă, în care o să bag un pic de colorant roșu.
amestecăm. Și o să torn în prima lumânare ca să umplu gaură. Atât. Nu torn mai mult. Pentru a doua lumânare voi folosi colorant verde. Folosesc de data aceasta colorant lichid. Am constatat că colorantul lichid este mai ușor de utilizat față de cel solid. După aceea voi umple interiorul lumânării. Voi lăsa lumânarea să se solidifice. Înainte să se solidifice lumânarea, voi fixa fitilul. Iar după aceea voi reveni să vă arăt cum arată lumânările și care este următoarea etapă. Încălzit ceara din nou, lumânările în mijloc s-au solidificat, acum o să vin să torn deasupra ceara albă. Las să se solidifice. Acesta este proiectul pentru astăzi și revin în momentul în care aprind lumânarea ca să vedeți cum își schimbă culoarea. Pentru moment le las să se solidifice. Am revenit, este a doua zi, lumânările sunt gata și o să le aprind împreună cu dumneavoastră. Le tai fitilul, o să aprind numai una ca să vedeți cum se schimbă culoarea. Aceasta este lumânarea și în momentul în care începe să ardă, își va schimba culoarea. Roșul începe să apară. Începe să schimbă culoarea. O mai lăsăm un pic să ardă până apare tot roșul deasupra. A început deja să schimbe culoarea și cu cât ceara merge mai jos, cu atât va deveni roșu, se va extinde. Sper că v-a plăcut video de astăzi și o să ne reîntâlnim la următorul video. Mulțumesc!